și bine m-am găsit la un nou episod. În sfârșit mi-am luat și eu microfon, adică acum s-ar putea să mă aud mult mai tare, chiar mult, pentru că e un microfon bun, mie îmi place, adică trebuie să-i cumpăr un trepied, nu știu cum să numi, să stea pe, că eu acum fac altcumva, că nu, la el când l-am cumpărat n-avea și nu știu de ce, dar o să iau eu unul mobil ca să-l mișc când vreau eu. Da, și știu că n-am mai postat de mult, îmi cer scuze, dar nu prea am vrut, trebuie să-mi iau și eu un microfon și am zis că după aia o să mai filmez și de astea. Da. Mamă, sper să nu vină al doilea. Hai că mor acolo. Sper. Nu cred, nu l-am aruncat. Hai că te-am aruncat. Sper o să jucăm câteva meciuri, nu foarte multe, dar pe acolo 2, 3 merge. Și să-mi ziceți în comentarii ce jocuri mai vreți să fac. Ai, dacă credeam, deci dacă credeam, dădeam, le spuneam la modelator să-mi dea bani. Supraviețuit. Câștigat. Da, primul meci câștigat. Foarte șmecheros. Aici așa. Și sunt răcit. Foarte răcit. De fapt nu foarte, dar nu pot să zic. Mi-am luat acum o doctorie și nu mai tușesc. Că așa mult și nu puteam să fac niciun video și de asta n-am mai făcut video că tușesc. Și o să v-am zis, de fapt, oricum o să pun episoade mai rar pentru că nu știu ce să pun și pun și eu cu ce îmi vine atunci în minte, adică n-am un program ca un YouTuber. Adică să zicem că scriu pe o foaie, mâine fac CSGO competitiv, apoi mâine fac Minecraft și da, uitați-mă, am coborât. What? Ce bug? LOL, ce bug imens. De pe server, desigur, nu de la mine, pentru că bagurile astea cred că le pot face numai pe server, de la servere. Serios, mâncare n-am. Bă, frate, bă, dar nu cer mai mult. Că ești cam dus. Și sper să vă placă cum aud acum. Chiar s-ar putea să mă aud prea tare, dar cât mai bine, că înainte nici nu mă auzeam, deci merge. N-am ce să zic. Bă, doar astea, serios, niște bătoși, ceva, acolo, nu. De fapt, pantaloni, că bătoși am luat acum. Ender Pearl, perfect și ai niște... N-am primit niște golden apple-uri, dar acum... Nu, ok.
Oare unde o fi? Hai că mergem pe ăla. Hai că te-ai dus, băiete. Hai că te-ai dus, am zis și eu. Hai că astea ce ai tu aici e urât. Oh, din greșeală am apăsat ceva. Și s-ar putea să vă întrebați de ce n-am trăsătură. Timori. Desigur. 1000. Am primit 1000 sau nu văd eu bine de monezi? 3000. Oh my fucking. S-a prins o chestie care o faci din niște butoane. E o chestie care te ajută. E făcută de ei. De cei de la Mojang. Da, știu, de... Mamă, cum ar fi să câștigăm 3 meciuri? Bestie. Deci, da, haideți că merge, fraților. Ok. Asta. Ok. Hai să mergem. Da. Dar ce vreau la de la mine? Cam atât a fost cu episodul de azi. Ne vedem data viitoare. Pa! Pa, boys!